Omul face parte din specia Homo sapiens. Este urmașul primilor oameni care au trăit în Africa acum 160.000 de ani și au migrat mai târziu pe tot globul. Știai că Australopithecul, un strămoș al omului, măsura cât un copil de 7-8 ani în zilele noastre? De asemenea, acest strămoș al omului știa mai puține lucruri decât un copil de azi, din cauza creierului său foarte mic, 35% din mărimea creierului modern. Omul este un mamifer, la fel ca pisica sau delfinul. Mamiferele își hrănesc puii cu lapte. Ochiul uman poate distinge 10.000 de culori diferite. Temperatura la care organismul funcționează cel mai bine este 37 de grade. Prima radiografie din lume este cea a mâinii soției lui Wilhelm Röntgen, inventatorul razelor X. Deși ceapa nu este un organism complex, are de 12 ori mai mult ADN decât omul. Cuvântul ADN vine de la acid dezoxiribonucleic. ADN-ul este un fel de manual de instrucțiuni care le spune celulelor cum să-și facă treaba. ADN-ul este scris cu un alfabet special. Acest alfabet conține numai 4 litere: A, T, G și C. Literele pe care le citim în cărți sau pe monitorul calculatorului sunt plate. Alfabetul ADN, însă, e ca o frumoasă scară spiralată. Literele sunt treptele scării. Literele ADN-ului alcătuiesc propoziții cunoscute sub numele de gene, care le dau instrucțiuni speciale celulelor. ADN-ul se găsește în părul, pielea și fluidele corpului. ADN-ul poate fi folosit pentru a ne identifica. Criminaliștii au folosit ADN-ul pentru a testa părul și urmele de sânge găsite la locul crimelor. ADN-ul poate identifica chiar și pe cineva care a murit cu mulți ani în urmă. Friedrich Miescher a făcut în 1869 primul pas în descoperirea ADN-ului. În 1953, Francis Crick și James Watson au făcut modelul cu spirală dublă al ADN-ului, pe care îl folosim și azi. Pentru această descoperire au luat premiul Nobel. În 2001, oamenii de știință au făcut o hartă a tuturor genelor omului care alcătuiesc genomul uman. Savanții au realizat și genomul cimpanzeului și au descoperit că oamenii se aseamănă în proporție de 96% cu această maimuță antropoidă. Oamenii și limaxii au 70% din ADN în comun. Pisicile au mai multe în comun cu noi decât credem. Un studiu din 2007 a arătat că aproape 90% dintre genele pisicii din rasa abisiniană sunt similare cu ale oamenilor. Riccardo Sabatini a demonstrat recent că o versiune tipărită a întregului tău cod genetic ar putea umple 262.000 de pagini sau 175 de cărți. Dintre aceste pagini, numai vreo 500 sunt unice pentru om. Clonele sunt organisme vii, plante și animale, care conțin exact același material genetic. Gemenii identici sunt clone naturale. Oamenii de știință au descoperit cum să creeze clone în laborator. În 1997 a fost clonată o oaie, pe nume Dolly.
Aceasta a trăit până în 2003. Oamenii care seamănă unii cu alții, dar nu sunt frați gemeni, se numesc sosii. Știai că în corpul tău mai există un creier în afară de cel din cap? Acesta se află în abdomen și are o rețea vastă de neuroni care intră în alcătuirea sistemului digestiv. Ciuma neagră este cea mai cumplită pandemie din istorie. Între 1347 și 1352 a ucis 25 de milioane de oameni în Europa, aproape o treime din populație. Un adult are în corp fier suficient pentru a face un cui de 2,5 cm, 13 kg de carbon suficient pentru a face 900 de creioane, fosfor suficient pentru a face gămăliile a 2000 de chibrituri, 4,5 litri de apă, 2 lingurițe de sulf, 250 de grame de calciu, suficient pentru a face o cutie mare de cretă, grăsime cât să faci 7 bucăți de săpun. Un om din Japonia, pe nume Kenichi Ito, a alergat 100 de metri pe toate cele 4 membre în mai puțin de 16 secunde. Ne întrebăm mereu câte celule sunt în corpul omenesc. În corpul omenesc există un număr astronomic de celule, 37,2 trilioane, cu o diversitate de tipuri. La fiecare secundă se reînnoiesc 5 milioane de celule. Primele celule au apărut pe Pământ acum 4 miliarde de ani. Corpul omenesc este alcătuit doar în proporție de 43% din celule care ne aparțin. Restul sunt colonii microscopice, bacterii, virus, ciuperci și suntem în proporție mai mare microbi decât oameni, a afirmat profesorul Rob Knight de la Universitatea din California, San Diego. Și astăzi, numeroase organisme vii sunt alcătuite dintr-o singură și unică celulă. Un exemplu este parameciul. Celulele sunt atât de mici încât pe gămălia unui iac pot să încapă 10.000. O echipă de cercetători de la Institutul Karolinska din Stockholm a arătat că majoritatea celulelor din organism nu au mai mult de 10 ani. Atunci, de ce un om de 40 de ani nu se comportă ca unul de 10 ani? Te întrebi. Pentru că în corp există și un număr de celule care, de la naștere și până la moarte, rezistă fără să fie reînnoite, și anume celulele din creier. Studiul anatomiei datează din perioada renașterii, în secolele al XV-lea și al XVI-lea, când a devenit pentru prima dată legal să diseci un cadavru pentru a-l examina în detaliu. Muzeul de Artă Contemporană din Sydney, Australia, găzduiește sculptura realistă a unui cap uriaș. Realizat din rășină și fibră de sticlă, este un autoportret al artistului Ron Mueck dormind. Fețele astronauților devin mai pufoase în spațiu din cauza imponderabilității care le afectează fluidele din corp. Populația globului a crescut enorm din 1960, când număra 3 miliarde. În prezent sunt aproape 8 miliarde de oameni pe Pământ și se estimează că până în 2050 vor fi 9 miliarde. Ficatul este singurul organ din corp care crește la loc dacă se taie o bucată din el. Corpul uman degajă într-o oră suficientă căldură pentru a fierbe 2 litri de apă. Sistemul imunitar poate fi definit ca apărătorul corpului tău,
este un ansamblu protector de celule războinice care ne mențin sănătoși. Ele identifică virusii și bacteriile care invadează corpul și le distrug. Sistemul imunitar cuprinde pielea, splina, măduva osoasă, celulele albe, anticorpii și hormonii. Soarele ne ajută sistemul imunitar să funcționeze bine. Expunerea la soare e necesară pentru ca organismul să-și ia vitamina D, atât de necesară unui organism sănătos. Aproximativ 80% din activitatea sistemului imunitar are loc în intestine. Lipsa de somn atacă sistemul de apărare al corpului mai mult decât ai crede. Uleiul de pe piele este prima linie de apărare împotriva bacteriilor. Unele celule din corp, numite macrofage, mănâncă bacteriile și alți intruși care invadează pielea. Se estimează că 20 de minute de râs pe zi ne ajută să avem un sistem imunitar sănătos. Știai că râsul este cel mai bun medicament? Reduce stresul, calmează durerea, îți dă o dispoziție bună și îți protejează inima de boli. Așa că data viitoare, când nu o să te simți bine, încearcă acest mic experiment. Pune-te pe râs. Râsul este social, dovadă că atunci când suntem singuri, râdem foarte puțin, dar râsul e și contagios. Bebelușii încep să râdă pe la 4 luni, cu mult înainte să înceapă să vorbească. Asta înseamnă că râsul este un comportament involuntar, adică făcut fără voie. De aceea ne putem da seama ușor când cineva râde fals.